40% din gospodăriile din acest oraș dețineau sclavi. Întreba pe oamenii care treceau pe lângă ea dacă au o armă, să-i dea o armă. Anumiți indivizi au tras la întâmplare cu arma pe stradă. Am dat peste un lucru mult mai interesant care ne amintește de Regina Maria din România. Un bombardier american B-25 s-a izbit de clădire din cauza ceții, provocând un incendiu și ucigând 14 oameni. Foarte multe cinematografe mai deocheate, foarte multă prostituție, trafic de substanțe interzise. Fac pregătiri la nesfârșit, îți cer bani și abia apoi dansează. Cam asta a mai rămas din turnurile gemene, un moment dureros. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit în America, bine ați venit în New York. Mă aflu pentru prima dată aici. Se spune că acest oraș nu doarme și că îți oferă atâta energie încât te scapă de oboseală. E bine, asta rămâne de văzut. Doar ce am ieșit din hotel, suntem cazați în Manhattan, chiar lângă Empire State Building este acolo. Văd că avem și un muzeu erotic, un oraș plin de viață pe care o să-l explorăm astăzi. Îl luăm la pas, așa că rămâneți până la final, iar dacă încă nu urmăriți acest canal de YouTube, vă rog să o faceți, apăsați butonul subscribe pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați să vă lăsați părerile în comentarii și apăsați butonul like pentru că mă ajută. Înainte să continuăm vlogul, vreau să vă prezint sponsorul de astăzi, și anume Shav 2, un aparat de ras special conceput pentru zonele intime, dar care este foarte practic și pentru restul corpului, piept, abdomen, sub braț. Îl folosesc de ceva timp și ce îmi place la el este faptul că folosește tehnologia cut free. Asta înseamnă că te poți rade fără tăieturi și fără iritații, dar haideți să facem o testare simplă și cu acest balon. După cum vedeți, rezistă și cu vârful balonul nu s-a spart, în plus este rezistent la apă, așa că îl puteți folosi sub duș sau îl puteți curăța foarte ușor. Are o lumină LED incorporată care îți permite să vezi fiecare detaliu, două tipuri de lame, una metalică clasică și una cu folie specială care rade foarte fin până la 0. Autonomia este excelentă, până la 120 de minute cu o singură încărcare, așa că este perfect pentru călătorii, pentru cei ce călătoresc. Iar acum partea cea mai bună, folosește codul SHAV25 și ai 25% reducere la toată gama. Tot ceea ce trebuie să faceți este să intrați chiar acum pe linkul din descriere pentru a comanda produsul Shav 2. În plus poți câștiga un PlayStation 5 cu noul joc EA Sports FC26. Găsiți toate detaliile pe site-ul lor și pe paginile de social media. Așadar, dacă vrei un aparat de ras sigur, practic, gândit special pentru zonele sensibile, verifică linkul din descriere, folosește codul SHAV25 și profită de această ofertă. Eu le mulțumesc oamenilor pentru susținere, iar acum haideți să revenim la vlogul nostru. Haideți să traversăm. Dacă suntem atât de aproape de acea clădire, vom merge acolo pentru că vreau să o văd. Peste tot avem astfel de vânzători, sandvișuri, mâncare chinezească, indiană, fel de mirosuri. Din păcate, acest lucru nu arată tocmai bine. Le-am văzut peste tot. Noi am ajuns aseară. Nu vreau să vă spun cum arăta zona centrală. Când vine vorba de cazare, am avut mare noroc să găsim ceva cât de cât acceptabil chiar aici, pentru că prețurile sunt astronomice, de la $250, $300 în sus pe noapte. Am avut noroc că am găsit ceva la 105-110 euro pe noapte, ceea ce este foarte, foarte bine pentru această zonă a New Yorkului. Văd că avem terase, este foarte cald, butaie cu bere. Un oraș cel puțin interesant, care îmi place, ne place. Dacă în vlogul trecut vă spuneam că Chicago este orașul nostru preferat de până acum din America, ei bine, New Yorkul îi face concurență și cred că este peste Chicago. Din câte mi-am dat seama, transportul în comun nu este atât de scump, cu toate că ne aflăm în unul din cele mai scumpe orașe din lume, sau chiar cel mai scump oraș din lume potrivit anumitor statistici. Noi am venit cu metroul, am luat un autobuz care era gratuit, am mers undeva la 3 stații, dacă nu greșesc, după care undeva la $3
2 euro și ceva de persoană biletul de metrou până în centru, până aici. Îmi place foarte mult arhitectura. Vedem ce surprize ne rezervă acest oraș pe care mi-am dorit să-l văd dintotdeauna. Foarte multe biciclete electrice. Cred că va trebui să traversăm pe partea cealaltă pentru că acolo este umbră, soarele este foarte puternic. Cred că principala problemă este curățenia, din câte am reușit să-mi dau seama de până acum. Abia aștept să ajungem și în Times Square, dar seara s-ar putea să ajungem mai spre finalul vlogului, pentru că vreau să văd dacă locul arată așa cum îl vedem sau cum l-am văzut noi în filme și în reclame, totul iluminat, dar rămâne de văzut, așa că rămâneți până la final, o să merite. Peste tot avem zgârienori din sticlă și nu numai, magazine, dar înainte ca aici să apară zgârienori și lumini uriașe, locul acesta era casa tribului Lenape, care trăia între apele și pădurile Golfului New York. Este roșu, dar văd că oamenii traversează. Este un pic la mica înțelegere. Fiecare traversează pe unde poate, cum poate. În anul 1609, exploratorul Harry Hudson a ajuns aici și câțiva ani mai târziu, olandezii au înființat colonia New Amsterdam la sudul insulei Manhattan, iar în 1664 au venit englezii și i-au schimbat numele în New York, în cinstea ducelui de York. Văd foarte multe tarabe cu fructe, legume, acolo scrie în corean. Dacă nu mă înșel, s-ar putea să fim în cartierul corean, un oraș puțin haotic la prima vedere. Îmi place că avem și câteva spații verzi, flori, se construiește aproape peste tot, mese unde poți să-ți iei prânzul. Un lucru foarte interesant și util de altfel. Peste tot unde vedeți aceste dispozitive aveți internet gratuit, vă puteți încărca telefonul, apeluri gratuite, veți apela rapid poliția. Revenim la istoria orașului. Bine, istoria este mult spus, vreau să vin cu câteva amănunte foarte pe scurt, pentru că nu vreau să vă plictisesc. La finalul secolului al XIX-lea s-a format orașul pe care îl știm astăzi prin unirea celor 5 cartiere mari, Manhattan, Brooklyn, Queens, Bronx și Staten Island. Cam așa arată celebra clădire, dragi prieteni. A fost terminată în anul 1931, după doar un an și jumătate de construcție. A fost cea mai înaltă clădire din lume, aproape 40 de ani. Are 102 etaje și milioane de vizitatori anual, dar puțin știu că a fost ridicată în plină criză economică și în primii ani era aproape goală, fiind poreclită Empty State Building. În 1945, un bombardier american B-25 s-a izbit de clădire din cauza ceții, provocând un incendiu și ucigând 14 oameni. Să știți că este foarte greu să filmez fără acest sunet pe fundal, pentru că se aude din 5 în 5 minute, nu exagerez. Salvare, pompieri, poliție. Parcă sunt mult prea dese. Da, o clădire foarte mare, impunătoare, pare o fortăreață văzută din afară. Cu toate acestea, să știți că aici au avut loc foarte multe sinucideri de-a lungul timpului, inclusiv un caz celebru al unei femei care a căzut 86 de etaje și a supraviețuit pentru că vântul a deviat-o pe un cornișon și, după cum vă spuneam, a supraviețuit. Avem și covrici. Sincer, ne este puțin foame. Mai mergem puțin, după care o să mâncăm. Da, clădirea poate fi vizitată, poți urca pentru a vedea panorama. O lăsăm pe o dată viitoare. Dacă vreți să vedeți imagini de acolo, o să le găsiți pe Instagram, pentru că acolo postăm ceea ce facem în timp real. De fapt, ceea ce nu intră în vlog găsiți pe Instagram sau pe Facebook. Suveniruri peste tot. Sunt și foarte multe birouri ale firmelor mari și este închiriat în proporție de 94%, iar turiștii pot urca până la etajele 86, 102, acolo unde sunt observatoarele. Da, este haotic, vă spuneam și mai devreme. Simțim asta din ce în ce mai des. Traficul, aglomerația, oamenii par grăbiți față de ce am văzut până acum prin America. Aici oamenii sunt grăbiți, unii
crispați, lucrurile s-au schimbat. Atunci când trăiești într-un oraș foarte, foarte scump, este ceva mai dificil. Orașul este foarte mare, ai nevoie de câteva zile, era să spun, ai nevoie de câteva săptămâni pentru a vizita tot sau aproape tot. New Yorkul astăzi are peste 8,5 milioane de locuitori și peste 20 în zona metropolitană. Un lucru care este mai puțin cunoscut este faptul că în 1703, 40% din gospodăriile din acest oraș dețineau sclavi. Ceva mai recent, în 1991, chiar aici, în centrul orașului, a fost descoperit un cimitir african unde au fost înmormântați peste 15.000 de oameni. Ar fi fost înmormântați, îngropați undeva prin secolele 17-18. Am spus eu, oamenii trec pe roșu aici fără probleme și nimeni nu spune nimic. Ce frumos au îmbrăcat aceste schele. Frizărie, $3 în tuns. Nu mai cred prețurile afișate pentru că nu sunt reale. În interior găsești cu totul și cu totul alte prețuri. Cred că am ajuns într-un loc special din mai multe puncte de vedere. Bryant Park, un loc micuț. Cred că avem și restaurante. Nu este doar o oază mică de verdeață de aici din Midtown. Sub el avem cea mai mare bibliotecă subterană din lume. Chiar sub acest părculeț, care este înconjurat de zgârienori din sticlă și mese, foarte multe mese. Un loc perfect pentru a te relaxa și a citi o carte, de ce nu? Bine, momentan nu citește nimeni, dar trecem peste asta. Chiar aici, lângă faimoasa bibliotecă publică din New York, în anii 80, era un loc foarte periculos, plin de droguri și crime, iar astăzi este printre cele mai vizitate parcuri din lume și un exemplu perfect despre cum poți transforma un loc cu probleme într-o atracție și un loc de cultură până la urma urmei, pentru că, v-am spus, de desubt avem bibliotecă, poți veni aici și poți citi o carte. Sunt mulți tineri care fac asta, nu atât de mulți pe cât mă așteptam. Ce drept, este și foarte cald astăzi. Toată lumea și-a luat de mâncare și mănâncă aici. Prânzul în parc, este greu să găsești o măsuță liberă. Sunt foarte multe persoane care lucrează în aceste clădiri. Ca să înțelegeți, noi acum mergem spre Times Square. De fapt, mergem spre Parcul Central, Central Park. Am plecat de la hotel cu această direcție, iar pe traseu, dacă întâlnim ceva interesant, o să vedeți și voi. Parcul era chiar în drumul nostru, cam așa arată harta. Știți că eu sunt cârcotaș și asta este, nu mă pot abține. Un lucru care mă deranjează foarte mult și pe care l-aș interzice este fumatul de iarbă în spațiile publice, pentru că este insuportabil mirosul, cel puțin pentru mine. Poate pentru cei ce preferă acest tip de activitate este ok. Nu mă deranjează, dar nu în spațiile publice, pentru că în acel parc îmi era greu să stau să mă relaxez din cauza mirosului care este foarte puternic. Știu că este legal, știu, dar da, nu știu ce să zic. Nu în spațiul public, pentru că cel puțin pe mine mă deranjează. Acum fiecare are dreptul să-și spună părerea. Să știți că aceste clădiri vin și cu un avantaj, bine, cu mai multe avantaje. Ce bine arată fructele. Pe astfel de temperaturi țin umbră, ele fiind foarte înaltă. This is a gun free zone, adică nu ai voie cu arme pe stradă. Apropo de asta, am văzut ieri, cred că o să vă las imaginile, am văzut o doamnă, o persoană care clar avea unele probleme, striga în gura mare sau cerea o armă, întreba pe oamenii care treceau pe lângă ea dacă au o armă, să-i dea o armă. Și nimeni nu reacționa, poliția trecea pe stradă, nu întreba nimic. Nu știu dacă este chiar ok să se întâmple asta, dar poate că aici, în America, în New York, lucrurile stau diferit. Nu aș vrea să mă gândesc ce ar fi făcut acea persoană dacă cineva ar fi, bine, nu îi dădea nimeni o armă, dar dacă ar fi pus mâna pe o armă. Asta apropo de ce s-a întâmplat cu câteva zile înainte să ajungem aici. De fapt, în acea săptămână au avut loc nu neapărat atentate, dar au murit foarte multe persoane. Anumiți indivizi au tras
la întâmplare cu arma pe stradă, chiar înainte să ajungem noi, după care la câteva zile dăm peste acea persoană care striga în gura mare dacă are cineva să-i dea o armă și cred că mai bine de jumătate de oră a strigat continuu, fără să o bage nimeni în seamă. Noi am mers mai departe după un timp pentru că ne-am plictisit și noi să așteptăm. Am vrut să văd ce se întâmplă, dacă oprește cineva, dacă o bagă cineva în seamă, dacă o ia cineva în considerare, mai bine zis, și nu, nimic. Din păcate, mâncarea pe care o vedeți în aceste imagini nu este sănătoasă. V-am tot repetat în vlogurile din America, nu-mi place mâncarea de aici. Mulți spun că nu-mi place nimic în America, ceea ce este fals, îmi place. Sunt multe orașe care îmi plac și au urcat în topul preferințelor când vorbim de toate orașele pe care le-am văzut până acum. New York și Chicago sunt acolo în top. Las Vegas, dar Las Vegas fie îți place, fie nu îți place, nu există o cale de mijloc. Mie îmi place din mai multe motive, le-ați văzut în vlog. Îmi place că nu avem doar sticlă, avem și foarte multă cărămidă. Referitor la mâncare, da, este, nu vreau să spun toxică, dar plină de steroizi, plină de substanțe procesate. De fapt, mâncarea este procesată, plină de hormoni. Are foarte multe lucruri care în Europa sunt interzise. Nu vreau să intru acum în detalii pentru că vlogul nu este despre asta, dar este greu pentru oamenii de rând să mănânce sănătos într-o astfel de țară. Adică, dacă ai bani, e bine. Mănânci sănătos, nu sunt probleme. Dacă nu, este ceva mai complicat. Din punctul meu de vedere, din câte am observat până acum. Acum, dacă îmi scrie cineva din, ce știu eu, de ce sat sau care stă undeva la munte înconjurat de verdeață și are grădină și spune că nu e așa, că mâncarea e sănătoasă, că el își cultivă și își face, pentru că am primit astfel de comentarii, nu a înțeles nimic din ce am spus până acum. Am ajuns și în locul celebru, cel mai fotografiat, cred, cel mai filmat loc din America, poate, din New York, cu siguranță. O să revenim pe seară, pentru că atunci aceste reclame sunt puse în valoare. Se văd și acum, pentru că sunt imense, dar seara totul este amplificat. Times Square, dragi prieteni, locul unde se întâlnesc două străzi importante, Broadway și 7th Avenue, un haos controlat de lumini uriașe, reclame și oameni veniți din întreaga lume. O doamnă puțin agitată a primit numele în 1904, când aici s-a mutat redacția ziarului The New York Times, iar de atunci a devenit centrul universului, între ghilimele. Foarte frumos că domnul care are grijă de zonă, de la securitate, a încercat să discute cu ea, să-i spună să nu mai ceară bani, dar nu a avut ce să-i facă. În fiecare an, peste 300.000 de oameni trec zilnic pe aici, iar imaginile din noaptea de Revelion fac înconjurul lumii. Să știți că aceste reclame uriașe nu sunt întâmplătoare. Clădirile din zonă sunt obligate prin lege să aibă panouri luminoase ca să păstreze imaginea iconică a locului. Un loc foarte frumos pe care trebuie să-l vezi măcar o dată în viață. Eu cred că este o combinație între unele orașe din Asia de Sud-Est și Japonia și Tokyo, mai bine zis, pentru că să știți că nu doar aici vedem așa ceva. Sunt foarte multe orașe care au astfel de locuri, doar că acesta este cel mai celebru dintre ele. Îmi place foarte mult zona, o zonă 100% turistică, aș putea spune, unde toți vor să-ți facă o poză, contra cost, bineînțeles. Vedeți cum se vede. În trecut, să știți că nu era deloc așa, aici erau foarte multe cinematografe mai deocheate, XXX, foarte multă prostituție, trafic de substanțe interzise, foarte multe infracțiuni aveau loc în această zonă. Asta prin anii 70-80. În acea perioadă locul era evitat de turiști. Foarte mulți îți fac poze abuziv, aș putea spune, după care îți cer bani. La început îți spun că sunt gratuite, după care trebuie să le dai ceva, pentru că pozele cei drept sunt extraordinare, oamenii sunt profesioniști. Este o tehnică pe care o întâlnim în aproape toate orașele mari, dar vă spuneam că locul nu a fost dintotdeauna așa. Abia după anii 90, printr-un program masiv de curățare și redezvoltare, a devenit atracția pe care o vedem astăzi. Și totuși, dacă te abați puțin, doar două străzi spre vest, spre 8th Avenue, spre strada numărul 8,
pe românește, găsești o față mai puțin turistică a New Yorkului, cu oameni ai străzii, oameni care dorm pe stradă, oameni care vând substanțe interzise. Adică vezi lucruri mai puțin promovate care, din păcate, fac parte din viața de zi cu zi, din realitatea de aici, din New York, doar că până acum nu se compară cu ce am văzut în celelalte orașe, ce am văzut mai mult în California. Oricum, America este mare, nu că este mare, este foarte mare, fiecare stat are reguli proprii, legi proprii, așa că nu putem generaliza. Era să zic că în față avem un târg de Crăciun, așa arată. Cred că ar fi interesant să venim în New York de Crăciun. Aș vrea să văd acest oraș cu zăpadă. Vom reveni cu siguranță în state. Foarte multe suveniruri și da, multe pari de Crăciun. Apropo de ce spuneam la începutul vlogului, da, această zonă arată fix ca în filme. De fapt, orașul până acum arată ca în filme. Din păcate, este mizerie. Trotuarele, străzile sunt par nespălate, pe alocuri miroase foarte, foarte urât și nu am ajuns în locurile răufamate sau așa zis răufamate. Sper să avem timp până la finalul vlogului să ajungem și pe acolo, în trecere. Rămâne de văzut, dar da, New Yorkul este așa cum ne așteptam, un oraș de top, adică nu dezamăgește. Din păcate, aceste coșuri de gunoi sunt peste tot prin oraș, saci de gunoi, mai ales după o anumită oră, apar din ce în ce mai mulți. Cred că toți cei care au activități, care au magazine, scot gunoiul în stradă, pe trotuar și trec mașinile pentru a-l lua. Asta se întâmplă atunci când orașul este super aglomerat, când clădirile sunt lipite unele de altele și nu prea există loc. Pentru că, așa cum ați văzut în vlogurile trecute, orașele celelalte aveau spațiu în spatele blocului, în spatele activităților, coșurile de gunoi acolo erau depozitate, gunoaiele acolo ajungeau, nimic nu ajungea în față. Aici este totul alandala. Din punctul meu de vedere, orașul are o bilă neagră, pentru că este urât, mai ales să fie cald, cum este astăzi, să treci pe lângă aceste coșuri de gunoi care miros, se scurge zeama din ele. Face parte din New York. Să știți că se poate, pentru că am fost în orașe care sunt la fel de aglomerate, clădirile la fel de compacte și se poate păstra curățenia. Adică mă duc cu gândul fără să vreau la Tokyo, un oraș la fel de mare. Cred că pot să le compar de la egal la egal. Acum, cei care iubesc mai mult America spun că nu ai cum să compari New Yorkul cu Tokyo, că New Yorkul este mult peste. Cei care simpatizează Japonia spun invers și tot așa. În realitate, orașele sunt acolo, cam la același nivel. Nu am spus că la același nivel, dar sunt pe acolo și poți să faci o comparație. Am ajuns într-un loc care strânește vulvă aproape peste tot prin lume, doar prin simplul fapt că acest nume este rostit. Rockefeller Center. Am ajuns în piața cu același nume. De fapt, este un complex uriaș de 19 clădiri construite între 1931 și 1939 în plină criză economică, finanțat de familia Rockefeller, o arhitectură art deco, clădiri foarte frumoase ce găzduiesc birouri, magazine și studiourile televiziunii NBC. Numele Rockefeller vine de la una dintre cele mai influente și bogate familii din istoria Statelor Unite. Totul a început cu John D. Rockefeller, fondatorul companiei Standard Oil în 1870. La începutul secolului al XX-lea, averea lui era uriașă, ajustată la valoarea de astăzi ar depăși 400 de miliarde de dolari, ceea ce îl face cel mai bogat om din istoria modernă. A fost primul miliardar din istoria Statelor Unite, a ajuns să controleze peste 90% din petrolul din America. A făcut asta cumpărând concurența, închizându-le afacerile și semnând înțelegeri secrete cu căile ferate. Familia Rockefeller nu a fost cunoscută doar pentru afaceri, ci și pentru filantropie. Au finanțat universități, spitale, muzee și proiecte urbane uriașe, cum este cel de aici, inițiat de fiul lui Rockefeller, John D. Rockefeller Jr. A păstrat numele tatălui. Din nou se aude poliție, e ceva normal, după cum vă spuneam. Da, el a finanțat, el a inițiat construcția, proiectul a dat de lucru
la peste 40.000 de muncitori și a schimbat complet această parte a Manhattanului. Familia a avut mereu o influență politică și culturală uriașă în America, de la finanțarea campaniilor prezidențiale până la crearea unor fundații care încă există și investesc miliarde în educație și sănătate. De asemenea, nu lipsesc criticile. Rockefellerii au fost acuzați de monopol, de influență politică excesivă, ba chiar de control asupra presei și influență politică economică în interes propriu. Între timp, numele lor a ajuns legat de tot felul de teorii, control economic global, influență politică, chiar și de noua ordine mondială. Cu toții cred că am auzit asta. Ce frumoase sunt aceste biciclete, frumoase la prima vedere. Acum mulți le pot considera un kitsch. Da, noua ordine mondială. Acum nu știu cât este adevăr și cât este legendă. Cu toții cred că ați auzit măcar o dată vorbindu-se despre asta. Foarte puțini înțeleg ce înseamnă cu adevărat noua ordine mondială, dar nu sunt aici să țin lecții. Există o vorbă celebră: fără foc nu iese fum. Acum, dacă se aplică sau nu, rămâne la latitudinea voastră. Clar este că aici, în inima Manhattanului, vezi mai mult decât niște clădiri frumoase, vezi simbolul unei puteri care pentru unii nu s-a stins niciodată. Hai să trecem, că e roșu, nu faceți ca mine. Pe partea de dreaptă văd Microsoft. Aici cred că avem o altă biserică, sunt foarte multe. Sfântul Thomas, foarte frumoase, foarte multe camioane prin centrul orașului. Sunt zone și zone. Spre exemplu, aici este ceva mai multă curățenie. Bine, suntem și în jurul clădirilor lui Rockefeller. Ar fi fost ciudat. Avem coșuri de gunoi mai normale. Când vorbim despre cumpărături, despre lux, opulență, să știți că New Yorkul nu dezamăgește, din contra, excelează. Magazine de firmă, pe stânga, pe dreapta. Bineînțeles, acolo unde sunt biserici, sunt și persoane care cercesc. Cam așa arată un autobuz, putem să-l numim așa, cred, toate ce transportă persoane. Iar în față avem celebra valiză, sau sunt mai multe valize. Toți influencerii își fac poze cu așa ceva și nu numai. Sincer să fiu, nu înțeleg motivul, dar în fine, fiecare cu piticul lui. Oamenii inteligenți își fac reclamă gratis. Bravo lor, sau bravo echipei de marketing. Vedeți ce fel se vede de aici, ce fel se văd clădirile de aici, mai bine zis. Foarte, foarte frumos. Central Park, dragi prieteni, parcul central din Manhattan. Cred că este cel mai cunoscut parc. O să explorăm și noi puțin, este foarte mare, nu avem cum să-l luăm tot la pas, pentru că nu am mai terminat vlogul, are și de 2 ore și vreau să vedem cât mai multe locuri, lucruri în acest prim vlog. Poate o să avem timp de 2, dacă nu o lăsăm pe data viitoare, pentru că vom reveni cu siguranță. Artiști de stradă, este un domn care cântă acolo. Ce avem aici? Grădina zoologică, Zoo Center, cumperi bilete. Nu cred că aici voiam să venim. Ce voiam să vă spun, apropo de ce se întâmplă în aceste săptămâni, luni în America, toți au o ură îndreptată spre imigranți. Dar și aici, peste tot pe unde te uiți, oamenii care vând prin piețe, pe la tarabe, pe la aceste mașini unde vând burgeri sau mâncare și nu numai, peste tot, magazine, chiar și aici la intrare în grădina zoologică, peste tot sunt imigranți, în mare parte de culoare. Nu vreau să intru mai mult în detalii, pentru că vlogul acesta nu este despre asta, dar dacă îi dai pe toți afară, o să ai o mare problemă din punctul meu de vedere. Acum, conducerea știe mai bine, cred. Am trecut pe lângă atâtea șantiere, peste tot, în toate orașele, străini care lucrează, foarte mulți mexicani. Grădina zoologică este undeva pe acolo, iar aici cred că intrăm în parcul propriu zis. Cum spunea și Andreea mai devreme, nu pare nimic spectaculos, un parc în centrul orașului, un parc imens, aș putea spune, în mijlocul Manhattanului, dar povestea lui este mai complexă. A fost inaugurat în 1858 și se întinde pe 341 de hectare. Dacă vreți, este plămânul orașului, plămânul verde al orașului. Ca să înțelegeți cât de mare este parcul central de aici, se întinde pe o suprafață mai mare decât Monaco. În această zonă vin anual 40 de milioane de oameni să alerge, să facă
picnic sau să scape de zgomotul infernal din oraș. Văd că poți să-ți închiriezi biciclete, te poate plimba cineva cu o bicicletă. Nu știu pe unde să o luăm ca să fie umbră. Hai pe acolo, Andreea. Acest parc are o poveste interesantă. În partea de nord a parcului exista o comunitate afroamericană prosperă numită Seneca Village. În anii 1850, autoritățile au expropriat și demolat tot pentru a face loc parcului. Peste 1600 de oameni au fost forțați să plece, iar istoria lor aproape că a fost ștearsă din memoria orașului, din păcate. Parcul a trecut prin perioade bune și rele. În anii 70 era plin de gunoaie și infracțiuni, fiind evitat chiar și ziua. Abia în anii 80-90, printr-un program masiv de restaurare, a redevenit loc sigur și frumos, așa cum îl vedem astăzi. Bine, chiar și în ziua de astăzi, dacă e să iei parcul la pas, poți găsi oameni ai străzii, poți găsi corturi amplasate, căsuțe, între ghilimele, ale oamenilor străzii. Acum, nu știu ce să zic, locul este frumos. Dacă locuiești aici, da, este paradis pentru tine, un loc unde trebuie să vii, dar ca turist, nu știu ce să zic, ai locuri mult mai multe, mai interesante de văzut, pentru că să vii mii de kilometri pentru a vedea un parc oarecare. Da, este frumos, dar un parc oarecare, sincer. Da, un parc normal, frumos pentru că este verde, un loc unde te poți răcori, dar este mai frumos văzut din dronă de sus. Hai să mergem mai departe. Vreau să mergem în locul unde se fac cu adevărat bani în America. O să vedeți despre ce este vorba. Seamănă puțin cu parcul din Roma, Andreea, pe care îl vizităm mereu, de unde și acolo e grădină zoologică. Acesta cred că e ceva mai mare, nu știu sigur, nu vreau să greșesc, dar nu cu mult. Acolo văd că poți să-ți închiriezi o barcă, să faci plimbări pe lac. Este frumos, dar v-am spus, depinde câte zile aveți la dispoziție pentru a vizita orașul. Să spunem că aici ar fi un loc unde ai putea să faci poze frumoase. Noi nu avem lumină bună pentru că avem soarele în față și nu se vede cum ar trebui, dar da, aici este un loc bun pentru poze de pus pe Instagram și nu numai, dar chiar și așa, asta nu mă face să spun că acest parc chiar merită vizitat din punct de vedere turistic. Rămân la aceeași părere, sunt locuri mult mai frumoase în oraș pe care poți să le vizitezi în cazul în care vii 10.000 de kilometri pentru a vedea orașul. Acum, dacă asta înseamnă să vizitezi parcul, pentru că această priveliște o poți vedea de la intrare. Ai venit în parc, acolo este orașul, e stația de metrou, ai venit, ai făcut două poze și wow, ce frumos e parcul, l-ai văzut. Nu ai văzut nimic, pentru că parcul e mare, v-am spus, aveți de mers. Noi am mers până la jumătatea lui și ne-am convins. Sunt locuri frumoase, interesante, nu sunt lucruri care să merite efortul dacă ai venit aici pentru câteva zile, 4-5 zile. O să luăm metroul, vom merge câteva stații, foarte aglomerat, foarte cald și la metrou. Îmi place cum arată, totul pare vechi. Îmi plac aceste băncuțe din lemn. În momentul în care ieși din metrou, pare că intri într-un cuptor, nu exagerez, este foarte, foarte cald, pur și simplu nu reușesc să respir. Cu toate astea, v-am spus și mai devreme, îmi plac aceste stații de metrou. Sunt și oameni ciudați care țipă, până la urmă a sărit pe deasupra. De ce să mai plătești bilet când poți să faci scandal și să treci peste? $2,90, undeva la €2,50, cred. În sfârșit, oxigen. Îmi plac și gările, stațiile moderne, dar parcă cele vechi au un farmec aparte. Priviți ce e aici, ce e în față. Uite, Andrei, aici ai $1, un magnet. $1, $1 sticla cu apă, $1 magnetul.
Andrei a luat cu $3 din parcul de mai devreme. Un preț ok, având în vedere că prin magazine e 5-6. Aici erau $1, dar erau diferite, mult mai micuțe. Cred că e ok și $3, având în vedere locul unde ne aflăm. O să mergem până acolo, în centrul podului, vedem despre ce este vorba. După care, dacă tot ne aflăm aici, iar în imediata apropiere avem districtul financiar, o să mergem puțin și pe Wall Street, o altă zonă pe care îmi doresc să o văd. Oficial suntem pe Brooklyn Bridge, priviți ce aici, este plin, foarte aglomerat și în această zonă sunt foarte multe persoane binevoitoare, dispuse să te ajute cu o fotografie, aproape că te calci în picioare. Sunt și persoane curajoase care aleargă, dar toată lumea a venit pentru poze. Avem o zonă pietonală care se îngustează. Văd că aici este ceva mai liber, toată lumea se înghesuie acolo la intrare pentru a prinde o poză foarte frumos. Să știți că acesta nu este doar un pod, este unul dintre cele mai recunoscute simboluri din New York și din America. A fost inaugurat în 1883 și la vremea aceea era cel mai lung pod suspendat din lume. Văd că am prins și elicopterul fix asupra noastră, un alt loc pe care trebuie să-l vezi. Poți să mergi până în partea cealaltă, poți să traversezi. Leagă Manhattan, care este în spatele meu, de Brooklyn, iar construcția podului a durat 14 ani. O adevărată capodoperă când te gândești la o asemenea construcție în acea perioadă, dar și o poveste foarte interesantă de familie. Inginerul șef a murit chiar înainte de începerea lucrărilor. Fiul lui a rămas paralizat după ce a lucrat prea mult timp în camerele presurizate sub apă, adică a lucrat prea mult timp la fundațiile podului. O afecțiune gravă cunoscută astăzi ca boala scafandrului și pentru o vreme proiectul a fost coordonat din umbră de soția lui, o femeie care a scris istorie în perioada în care femeile nu aveau nici măcar drept de vot. Acolo, în depărtare, avem și Statuia Libertății. Din păcate, lumina nu este foarte bună pentru că avem soarele în față. Să știți că peripețiile au continuat în ziua inaugurării din cauza unei panici în mulțime. 12 persoane și-au pierdut viața, au fost călcate în picioare, iar în primii ani oamenii nu aveau încredere că podul e sigur, așa că mai multe persoane de la un circ din oraș au trecut pe acest pod cu 21 de elefanți pentru a demonstra că podul rezistă. Cam așa stăteau lucrurile atunci, iar astăzi, după cum bine observați, podul este plin cu turiști din întreaga lume. Poate o să venim într-o zi și pe seară pentru a vedea panorama de aici. Sunt sigur că se vede foarte frumos. Această pasarelă pietonală este ținută de aceste cabluri de oțel. Cred că așa se numesc, cabluri, cu toate că nu cred că este termenul corect. O altă biserică foarte frumoasă, dar acest lucru mi-a atras atenția. Oferă mâncare gratuit, mic dejun, prânz, cină. Avem și orarul. Foarte, foarte frumos. Aș vrea să văd asta tot mai des scris în fața bisericilor. Din păcate, este un lucru rar, foarte rar întâlnit. Aici cred că avem o altă gară sau stație, da, mult mai modernă. Pot spune bine ați venit în centrul financiar din New York. Este ceva mai multă curățenie. O altă biserică, dar interesant este faptul că avem și un cimitir chiar aici, între acești zgrienori, aș putea spune. Este foarte interesant că cimitirul a rezistat și rezistă în continuare. Chiar dacă suntem în locul care dă ora exactă pe planetă, aș putea spune din punct de vedere financiar, biserica încă are putere. Adică biserica are putere și aici. Este lumina mai proastă pentru că nu mai avem soare, dar avem parte și de un avantaj. Sunt ceva mai puține persoane în acest moment pe Wall Street. Numele de Wall Street vine de la un zid construit aici de coloniștii olandezi în secolul al XVII-lea. L-au construit pentru a se apăra de nativi și de britanici. Zidul a dispărut de foarte mult timp, dar numele a rămas, iar locul s-a transformat în inima comerțului, iar mai apoi în inima finanțelor americane. Aici avem emblema, taurul, celebru taur de pe Wall Street. Bineînțeles,
coadă pentru poze nu este atât de mare, dar totuși avem coadă și la această oră. Nu vreau să tragem concluzii pripite, dar coada este mult mai mult în partea din spate a towerului. Nu știu de ce, aici avem câteva persoane. Fața este mai puțin interesantă din câte se pare. Aici se află cea mai mare bursă din lume după valoarea companiilor listate, motiv pentru care spuneam mai devreme că de aici se dă ora exactă când vorbim despre investiții, peste 25 de trilioane de dolari. Tot ceea ce se întâmplă aici influențează economia globală. Nu este doar despre cifre și acțiuni. Fiecare criză financiară majoră din ultimul secol a avut un ecou direct de pe această stradă. În 1929, prăbușirea bursei a lăsat milioane de americani fără locuri de muncă și fără economii. În 2008, tot de aici a pornit criza creditelor ipotecare. Bănci uriașe s-au prăbușit, economia mondială a intrat în recesiune, iar oamenii simpli au plătit prețul. Pentru unii, Wall Street înseamnă visul american și prosperitate, pentru alții lăcomie și manipulare. Da, este un loc controversat pentru unii, dar un loc fără de care piața la nivel mondial ar funcționa mai greu. După cum vă spuneam, locul cel mai fotografiat este acesta, un tower din bronz instalat ilegal în 1989 ca gest de protest față de instabilitatea economică, dar fix lângă towerul de pe Wall Street am dat peste un lucru mult mai interesant care ne amintește de Regina Maria din România, 18 octombrie 1926. Asta chiar nu mă așteptam să găsesc aici. Văd că aproape peste tot sunt astfel de personalități importante, foarte frumos din partea lor. Cred că este până în capăt. Chiar nu știam de acest lucru. Voiam să văd o altă statuie la fel de importantă ca acest tower, statuia unei fetițe. Sper să o găsesc până la urmă. Aici avem bursa din New York. Fix în fața acestei clădiri avem o statuie la fel de importantă ca cea pe care ați văzut-o mai devreme, o fetiță neînfricată care vrea să reprezinte egalitatea dintre bărbați și femei în această industrie. Bineînțeles, magazine foarte, foarte scumpe. Aici fiecare mișcare de pe bursă poate schimba viețile a milioane de oameni din toată lumea, chiar dacă nu au călcat niciodată pe această stradă. Wall Street este mai mult decât un loc, e un simbol al puterii, dar și al prețului pe care îl plătește societatea pentru această putere. Suntem obosiți, filmăm de la prânz, cred, este seară. Am mers și cu metroul, nu am luat-o la pas chiar peste tot pentru că orașul este foarte mare și am vrut să acoperim cât mai mult. Nu am mâncat nimic astăzi, suntem fără energie, dar asta este. Vrem să mai mergem într-un loc, după care cred că o să încheiem vlogul. Cam asta a mai rămas din turnurile gemene, un moment dureros, nu doar pentru americani. Nu cred că sunt multe de spus, toată lumea știe ce s-a întâmplat. Au creat aceste, nu știu exact, de aici nu se vede, e o piscină, e o cascadă, sunt două identice, este o alta pe partea cealaltă, din păcate accesul nu este permis. Cred că trebuie să plătești bilet pentru a intra, avem și un muzeu acolo, un memorial, au creat această barieră și nu te lasă să te apropii. De jur împrejur avem numele persoanelor care și-au pierdut viața aici, au plantat copaci, avem copaci peste tot. Nord Pool, piscină, ei spun că este o piscina din partea de nord și sud, cam așa arată. Cred că trebuie să plătești odată ce au pus acest gard și nu-ți permite accesul. S-ar putea ca acum să fie prea târziu pentru că este închis, nu ai cum să intri. În atentatele de aici au murit peste 3000 de oameni. Este un loc de liniște, aș putea spune astăzi, dar în același timp e o liniște care apasă. Lângă avem o altă clădire care a răsărit între ghilimele, One World Trade Center, pe care ați văzut-o și de la distanță, foarte, foarte
frumoasă. Are o înălțime de 541 de metri. Este cea mai înaltă clădire din emisfera vestică și un simbol al rezistenței orașului după tragedia din 11 septembrie 2001. Cum vă spuneam, o liniște care apasă, iar locul acesta nu cred că este doar un memorial, este mai degrabă o lecție despre cum se poate schimba lumea într-o singură zi. Pentru că asta s-a întâmplat pe 11 septembrie și o să mergem mai departe, în partea dreaptă, către Times Square. Este foarte bine că poți plăti cu cardul sau cu telefonul și nu trebuie să mai stai să cumperi bilete, să te mai complici. Ai plătit și mergi mai departe. Iată, am ajuns, vreau să vă zic că am făcut saună, nu merge aerul condiționat nici în metrou de această dată. Trebuie să vedem unde am ieșit. Nu suntem în zona principală, așa că revin imediat, măcar aici adie vântul și se răcoare. L-am găsit pe Aladin. Oamenii umblă fără tricou, fără nicio reținere prin oraș. Deja în față se face ziua și miroase a friptură peste tot. Avem și un calculator aruncat la cu noi. Momentul adevărului. Acum chiar te calci în picioare pe aici. Da, locul arată diferit, mult mai animat, iar aceste benere ies mai mult în evidență. Aș putea spune că îmi place mai mult seara, nu știu ție, Andreea, tot seara? Plin de turiști, artiști de stradă, oameni care încearcă să facă bani, nimic greșit în asta. Mare lucru nu se întâmplă, oamenilor le ia o eternitate să se pregătească, se pregătesc, fac pregătiri la nesfârșit, îți cer bani și abia apoi dansează, ceea ce este corect dintr-un anumit punct de vedere. Da, să-mi spuneți cum vi se pare această zonă seara, vă place mai mult ziua, vă place mai mult cum se vede pe zi, oameni dubioși la fiecare pas din păcate. În acest moment este imposibil să faci o poză fără să ai atâta lume în cadru. Aici avem alte persoane care cred că dansează. Am văzut acest lucru și în Vegas, același procedeu. Banii înainte, după vedem. Este ora 21:30. Este arhiplin, foarte, foarte cald. Cred că este momentul să încheiem vlogul aici, să încheiem primul vlog din New York aici. Cred că o să vină în al doilea, rămâne de văzut. Eu vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez astfel de conținut. Mie îmi place această zonă, sunt curios ce părere aveți voi, cum vi s-a părut orașul, vreți să-l vizitați, l-ați vizitat, lăsați-mi părerile în comentarii, iar noi ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci eu vă spun numai bine!